ca să fii mântuit. Oricine-ai fi de Dumnezeu ești iubit. Cel mai frumos și nimeni nu-i ca tine. Te adoră florile, te adoră zorile, ești cel mai frumos. E cel mai frumos. Cântă-i. Și nimeni nu-i ca tine. Îți cântă florile, te adoră zorile. E cel mai frumos. E cel mai frumos. Măreți și minunat. Prin tot ce ai creat, ești Doamne minunat. E cel mai frumos. Știți că ești unicat, corzile vocale ale tale. Nu există om pe planeta Terra să poate cânta ca tine înaintea Lui. Cântarea ta s-o asculte împăratul. Și încă o dată, ultima dată. Ești cel mai frumos. Fiecare dimineață, Doamne, ținuiești bunătatea ta și îndurarea ta. Tu sănătate, viață-mi dai, zi de zi primesc, Doamne, Tatăl meu, îți mulțumesc. Depind de tine, Domnul meu, prin tot ce fac doresc să nați numele tău. Tot ce am e un dar, primind din mâna ta, te iubesc, mă închin și-ți mulțumesc. Tu brațul tău divin de tată, tu mă ocrotești zi de zi mereu. Doamne Dumnezeu, de grijă-mi porți cum nimeni altul n-ar putea nici când. Domnul meu iubit, credincios și sfânt, depind de tine, Domnul meu. Prin tot ce fac doresc să nați numele tău. Tot ce am e-un dar, primind din mâna ta, te iubesc, mă-nchin și-ți mulțumesc. Atât cât voi avea suflare, te voi lăuda cu viața mea, prin purtarea mea. Calea către tine, Doamne, o voi mărturi.
mărturisit și într-o zi în cer, tu mă vei primi. Depind de tine, Domnul meu, prin tot ce fac o răsănați numele tău. Tot ce am e-un dar primit din mâna ta, te iubesc, mă-nchin și-ți mulțumesc. Depind de tine, Domnul meu, prin tot ce fac o răsănați numele tău. Tot ce am e-un dar primit din mâna ta, te iubesc, mă-nchin și-ți mulțumesc. Dar tot ce am e-un dar primit din mâna ta, te iubesc, mă-nchin și-ți mulțumesc. O, tot ce am e-un dar primit din mâna ta, te iubesc, mă-nchin și-ți mulțumesc. Cei ce au Bibliile asupra lor se deschide împreună cu mine la Evanghelia după Ioan, capitolul 4, de unde vom citi începând cu versetul 1. Domnul a aflat că fariseii au auzit că el face și botează mai mulți ucenici decât Ioan. Însă Iisus nu boteza el însuși, ci ucenicii lui. Atunci a părăsit Iudeea și s-a întors în Galileea. Fiindcă trebuia să treacă prin Samaria, a ajuns lângă o cetate din ținutul Samariei numită Sihar, aproape de ogorul pe care îl dăduse Iacov, fiului său Iosif. Acolo se afla fântâna lui Iacov. Iisus, ostenit de călătorie, ședea lângă fântână. Era cam pe la ceasul al șaselea. A venit o femeie din Samaria să scoată apă. Dăm să beau, i-a zis Iisus, căci ucenicii lui se duseseră în cetate să cumpere de ale mâncării. Femeia samariteană i-a zis, cum tu, iudeu, ceri să bei de la mine, femeie samariteană? Iudeii, în adevăr, n-au legături cu samaritenii. Drept răspuns, Iisus i-a zis, dacă ai fi cunoscut tu darul lui Dumnezeu și cine este cel ce îți zice, dăm să beau, tu singur ai fi cerut să bei și el ți-ar fi dat apă vie. Doamne, a zis femeia, n-ai cu ce să scoți apă și fântâna este adâncă, de unde ai putea să ai dar această apă vie? Ești oare mai mare decât părintele nostru Iacov, care ne-a dat fântâna aceasta și a băut din ea el însuși și feciorii lui și vitele lui? Iisus i-a răspuns, oricui bea din apa aceasta, îi va fi iară sete. Dar oricui va bea din apa pe care o voi da eu, în veac nu-i va fi sete. Ba încă apa pe care o voi da eu se va preface în el într-un izvor de apă care va țâșni în viața veșnică. Doamne, a zis femeia, dă-mi această apă ca să nu mai fie sete și să nu mai vin până aici să scot. Du-te, a zis Iisus, decheamă pe bărbatul tău și vino aici. Femeia a răspuns, n-am bărbat. Iisus i-a zis, bine ai zis că n-ai bărbat, pentru că 5 bărbați ai avut și acela pe care l-ai acum nu ți este bărbat. Aici ai spus adevărul. Doamne, a zis femeia, văd că ești proroc. Părinții noștri s-au închinat pe muntele acesta și voi ziceți că în Ierusalim este locul unde trebuie să se închine oamenii. Femeia, a zis Iisus, crede-mă că vine ceasul că nu vă veți închina Tatălui nici pe muntele acesta, nici în Ierusalim. Voi vă închinați la ce nu cunoașteți. Noi ne închinăm la ce cunoaștem, căci mântuirea vine de la iudei. Dar vine ceasul și acum a și venit când închinătorii adevărați se vor închina Tatălui în duh și în adevăr, fiindcă astfel de închinător dorește și Tatăl. Dumnezeu este Duh și cine se închină Lui trebuie să-i se închine în Duh și în adevăr. Știu, i-a zis femeia, care să vină Mesia, căruia îi se zice Hristos, când va veni El, are să ne spună toate lucrurile. Iisus i-a zis, eu, cel care vorbesc cu tine, sunt acela. Amin. Iubiții Domnului, înainte de a ocupa locurile, mai dați-vă o dată mâna unii altora. Dacă cineva a dormit, scuturați-i mai tare mâna și apoi vă rog frumos să ocupați locurile. Aș vrea Dumnezeu să ne binecuvânteze, să o spun așa direct.
Aș vrea ca România să rămână o țară cu minte și evlavioasă. Eu aș vrea ca Domnul să fie Domn și Doamna să fie Doamnă și nu altfel. Și spuneți împreună cu mine, ajută-ne, Doamne, și binecuvântează țara aceasta. Iubiții Domnului, în cetatea aceasta despre care vorbește Biblia, în cetatea Samariei, n-au venit nici americanii, n-au venit nici rușii, n-au venit nici fonduri europene, a venit un om. Un om care după ce a străbătut această cetate, ea n-avea să mai fie la fel. Așa câteodată simți o apăsare în viață, câteodată simți nevoia să schimbi ceva în viață. Sunt prieteni de-ai mei care îmi spun, măi, nu știu ce să fac să mai schimb puțin viața asta care a devenit monotonă. Unii caută să meargă undeva în concediu, unii caută locuri care să fie frumoase, în speranța, în nădejdea aceasta că viața se va schimba. Am venit să vă spun în această seară că Baia Mare, Florin Ianovici și dumneavoastră și casa dumneavoastră și familia dumneavoastră are nevoie de unul singur, de Iisus Hristos Mântuitorul. Unde Iisus Hristos intră, unde Iisus Hristos vine, pe unde Iisus Hristos trece, nu mai rămâne nici tristețe, nu mai rămâne nici apăsare, nu mai rămâne nici mâhnire, că cel este Dumnezeul bucuriei, că este Dumnezeul care aduce sufletului nostru vindecare, El este Dumnezeul păcii, este Dumnezeul care în toate știe să ne facă bine. Spuneți împreună cu mine, binecuvântat să fie numele Lui. Gata, deja îmi sunteți foarte dragi. M-ați speriat la cântece, nu v-am auzit, am stat și în laterală și am zis, ce se întâmplă oare? Că Dumnezeu, pentru cei care au zis, nu vin, pentru că va fi zăpușeală și soare, Dumnezeu a făcut nor. Pentru cei ce au zis, nu vin, că va fi ploaie, Dumnezeu a făcut să nu plouă. Nu mai aveți niciun cuvânt să spuneți că Dumnezeu n-a făcut ce este mai bine. Nu-i nici soare să ne toropească, nu-i nici ploaie. Până la ora 9 nu va cădea un strop. Singurii strop care vor cădea sunt stropii Harului. Și singura ploaie care va veni este ploaia neprihănirii sale, lăudat să fie Dumnezeu. Iubiții Domnului, avem nevoie de acela care poate să schimbe nu numai un om, acela care poate să schimbe un oraș, acela care poate să schimbe o nație. Și dacă în această seară există vreo nădejde pentru România, dacă în această seară există vreo nădejde pentru casa ta, dacă există vreo nădejde pentru sufletul tău, nădejdea aceasta poartă un nume, Iisus Hristos. Binecuvântat să fie numele Lui. Femeia n-a mai fost aceeași. Orașul, cetatea n-a mai fost aceeași. N-au mai fost aceeași. Oamenii nu au mai fost aceiași. De ce? Pentru că atunci când vine Domnul Iisus Hristos, totul se schimbă. Doamne, treci în această seară prin Baia Mare. Vino, Doamne, lângă fiecare dintre noi în această seară. Schimbă, Doamne, ce ai de schimbat. Vindecă, Doamne, ce ai de vindecat. Și binecuvântează-ne Tu, că Tu ești Dumnezeu cel bun și sfânt. Iubiții Domnului, vreau să vă mai spun un lucru care foarte mult în ultima perioadă îmi dă de gândit. Și aș vrea să spun lucrul acesta și mie, și dumneavoastră, și slujitorilor, și tuturor oamenilor care sunt prezenți. Există un lucru care grăbește pașii lui Dumnezeu către noi. De cele mai multe ori m-am gândit că Dumnezeu din cer va veni la mine în momentul în care voi fi un om bun. Și nu este rău gândul acesta. Eu cred că orice om care are o inimă, care stă în așteptarea lui Dumnezeu, va fi o inimă binecuvântată cu prezența lui Dumnezeu. Dar știți care este frumusețea lui Dumnezeu? Dumnezeu nu vine numai atunci când meriți. Dacă Dumnezeu ar veni când eu aș merita, nu știu dacă Dumnezeu ar putea vreodată să calce pragul casei mele. Dar Dumnezeu din cer vine când eu nu merit. Dumnezeu din cer vine acolo unde găsește lucruri care nu sunt așa cum ar trebui. Biblia spune că motivul pentru care Domnul Iisus Hristos și-a schimbat traseul este acela că a auzit că era o discuție între farisei, era o discuție între preoți, cum că Domnul Iisus Hristos și ucenicii săi botează, că ei fac lucruri mai mari decât face Ioan Botezătorul. Cu alte cuvinte, acele relații omenești care de cele mai multe ori sunt așa de vătămate, că avem noi din nefericire privirea aceasta de a sta și de a păzi ceea ce are altul, de a sta și a păzi ceea ce face altul. Și de cele mai multe ori între noi există relații care nu sunt așa cum ar trebui. Și știu că sunt în această seară oameni triști. Știu că în această seară sunt oameni cu sufletul apăsat, care și-au dorit să aibă o altă relație de familie, care și-au văzut
viitorul, prezentul, în alți termeni decât acum prezentul le-a dus. Și suntem mulți dintre noi care am putea în această seară să ridicăm mâna să spunem suntem dezamăgiți de cei de lângă noi. Eu vreau să vă spun, iubiții Domnului, un lucru. Acolo unde Dumnezeu găsește că nu-i unitate, acolo unde Dumnezeu găsește că relațiile nu mai sunt așa cum ar trebui să fie, vine El, binecuvântat să fie El. Vine El. În această seară, dacă ești o soție care te gândești că nu mai știi încotro să mergi, dacă ești un părinte care nu știi ce să mai faci cu copiii tăi, spune împreună cu mine, vino Doamne Iisuse, coboară Hristoase Mântuitorule și vino în casa mea, Doamne, și vino în viața mea. Nu pe merit ne-a căutat Iisus, nu pentru meritele noastre ne-a căutat. Dumnezeu ne-a găsit în nevrednicia noastră, Dumnezeu ne-a găsit în micimea noastră, Dumnezeu ne-a găsit în lucrurile slabe ale vieții noastre. Dumnezeu din cer vine la noi. Omul n-ar veni în momentul în care este tratat prost. Omul n-ar veni. Câți dintre dumneavoastră, dacă primiți un telefon în care se spune cineva, mă, la mine acasă e un scandal extraordinar, nu vrei să vii la mine? Câți v-ați ridicat să mergeți? Câți dintre noi ați avea plăcerea să vă duceți într-un loc în care nu este bine? Dar Dumnezeul nostru a coborât și Iisus Hristos a coborât pentru că El are milă de tine și are milă de mine. Lăudat și binecuvântat să fie El. Amin. Gata, trei lucruri scurte cu care vreau în această seară să mă apropii de sufletul dumneavoastră după partea aceasta, numiți-o introductivă. Unul dintre lucrurile frumoase și tulburătoare ale vieții mele, eu vin din plaiurile Moldovei. Am trăit într-un mod evlavios de când mă știu. Bunica mea m-a crescut primii 5 ani și bunica mea a fost primul predicator al vieții mele. Când am fost la bunica și am deschis ochii, bunica mea a zis așa, zice, mă băiete, bagă bine de seamă că băieții ăștia sunt spurcați la gură. Să nu te prind, zice ea vreodată, că înjuri pe Dumnezeu că îți rup gura. N-am uitat predica asta cât am trăit. I-am zis atunci bunicii, bunică, de dacă eu mă supăr, ce să zic? Și bunica a zis, mă, niciodată, mă, să nu spui să iei în deșert numele lui Dumnezeu. Când te superi, să spui așa, du-te cu Dumnezeu. Bun a fost urarea aceasta, cum am tot dus și uite, am ajuns și la Baia Mare. Lăudat să fie Dumnezeu. Și aș vrea să vă spun, iubiții Domnului, că am trăit într-un mediu vlavios. Am trăit într-un mediu în care s-au respectat sărbătorile. Într-un mediu în care, dacă vreți, omul avea în inima lui acest respect sfânt pentru cele sfinte. Astăzi trăim un timp în care prea puțin oamenii, dacă și-au pierdut ceva, și-au pierdut evlavia. De la bătrâna care stă în picioare în autobuz, până la faptul că nu se mai uită nimeni pe tine în holul spitalului, oamenii și-au pierdut evlavia, oamenii și-au pierdut acest simț al respectului față de cele sfinte. Și mulțumesc lui Dumnezeu că în această seară avem oameni evlavioși aici, care au venit aici în centru vechi să stea în prezența lui Dumnezeu. El să vă răsplătească. De ce spun lucrul acesta? Spun lucrul acesta, iubiții Domnului, pentru că de cele mai multe ori am crezut că pe Dumnezeu îl găsesc în lucrurile și în momentele extraordinar de mari ale vieții mele. De cele mai multe ori mergeam în mănăstiri, intram în locuri impozante, în biserici, catedrale și aveam un sentiment al micimii și un sentiment al măreției lui Dumnezeu. Dar de-a lungul timpului am observat un lucru și am învățat un lucru extraordinar, că Dumnezeul nostru este un Dumnezeu care se apropie de om în cele mai mici aspecte ale vieții. Stătea Domnul Iisus Hristos la fântână și spune acestei femei, dă-mi să beau, nu-i nimic măreț în lucrul acesta, nu-i nimic extraordinar în lucrul acesta, pentru că noi atunci când vorbim de Dumnezeu, am vrea să aibă loc lucruri extraordinare, să avem revelații extraordinare, eventual să se cutremure cerul, să se deschidă cerul, dar Dumnezeul nostru este un Dumnezeu care se vede în cel mai mărunt lucru al vieții noastre. A fost un concert al unui cântăreț francez, Duval se numește, și a avut un succes extraordinar. La sfârșit a venit o tânără reporteriță și a zis, domnule Duval, ați avut un concert extraordinar. Cărui lucru credeți dumneavoastră că datorați succesul? La care el a spus, lui Dumnezeu, domnișoară. Ea s-a uitat și a zis, cum, dumneavoastră, mai credeți în Dumnezeu? Mai credeți în zilele acestea în Dumnezeu? Și a zis, da, domnișoară, cred în Dumnezeu.
Și ea intrigată i-a spus, dar cum ați ajuns dumneavoastră să credeți în Dumnezeu? Și a spus, ascultă-mă, domnișoară, când eram copil, mă uitam la tatăl meu care era cât un munte de om. Tatăl meu, zice, avea niște mâini cât niște lopeți. Și tatăl acesta al meu, care era cât un munte de om, deseori l-am văzut cum stătea în cămăruță, îngenunchiat și se ruga lui Dumnezeu cu lacrimi pe obraz. Și mi-am zis atunci când am fost copil, dacă tatăl meu, care e cât un munte de om, se prăbușește înaintea lui Dumnezeu, cât de mare trebuie să fie Dumnezeul acesta. Și apoi zice, am văzut-o pe mămica. De multe ori mama mea era cu un șorț de bucătărie încinsă, avea un copilaș în brațe, un frățior sau o surioară de-a mea, mergea mama la bucătărie, mai avea grijă de mâncare, mai avea grijă de un copilaș și în tot timpul acesta auzeam pe mama cum stătea de vorbă cu Dumnezeu și îi spunea, Doamne, dă-mi putere să fac și lucrul acesta, Doamne, dă-mi putere să fac și lucrul acesta. Și m-am gândit, dacă Dumnezeu o ascultă pe mama mea care tot timpul merge, tot timpul lucrează, cât de aproape trebuie să fie Dumnezeul acesta de noi? Știți la câtă distanță e Dumnezeu de noi în această seară? La un lat de palmă. Știți cine este aici lângă noi? Știți cine este acela care ne-a păzit în fiecare zi? Dumnezeul care în fiecare clip a vieții noastre ne-a fost aproape? Un Dumnezeu care ne poartă de grijă? Un Dumnezeu care vrea să vorbească cu noi? E Dumnezeul cu care dimineața ne ridicăm? E Dumnezeul care pășim? Și în orice lucru simplu al vieții este prezența lui Dumnezeu. N-așteptați, iubiții Domnului, curcubee pe cer. N-așteptați revelații aparte, ci spuneți în această seară cu mine, îți mulțumesc, Doamne, că în paharul cu apă pe care îl beau e harul Tău. În pâinea care e pe masă este harul Tău. În tot ce m-a însoțit în viață este harul Tău. În vorba bună a celui de lângă mine e prezența Ta, Doamne. În patul în care stau să mă odihnesc, în casa pe care mi-ai dăruit-o, în faptul că mai am încă o brumă de sănătate, nu-i nimic altceva decât harul Tău. Iubiții Domnului, de cele mai multe ori omul, atunci când Dumnezeu s-a descoperit, nu l-a văzut. Așa trece viața pe lângă noi, așa trece, de multe ori trec zilele pe lângă noi și noi n-avem nici cea mai vagă idee că Dumnezeu ne-a însoțit în fiecare zi a vieții noastre și Dumnezeu ne-a protejat. N-am să uit că într-o seară mergeam cu un grup de tineri, eram în stația de metrou la Crângaș și la un moment dat un tânăr de 16 ani care era în fața mea, plouase și era destul de întuneric, a călcat într-o gură de canal care era descoperită, exact în fața mea. Și în momentul acela m-am cutremurat pentru că m-am așteptat să se prăbușească și m-am gândit ce se întâmplă într-o fracțiune de secundă să cadă în acel canal. Și vreau să vă spun, iubiții Domnului, că am văzut sub pantoful lui o mână albă care s-a așezat, a călcat pe mâna aceea albă și a trecut mai departe. Noi nu știm, dar Dumnezeu a fost cu noi și când am crezut că nu este. Dumnezeu este în lucrurile simple ale vieții. Dumnezeu este acolo unde nu te-ai aștepta să fie. Dumnezeu este întotdeauna aproape de fiecare dintre noi. Dar mă rog în această seară, deschide-ne ochii, Doamne, deschide-ne și unge-ne, Doamne, cu un de lemn de mulțumire, că ceea ce ne face să nu-L mai vedem pe Dumnezeu este nemulțumirea noastră prezentă. Domnul să ne binecuvânteze și Dumnezeu să ne dea putere. Stă de vorbă Domnul Iisus Hristos cu această femeie și o surprinde. O surprinde pentru că de cele mai multe ori ne așteptăm ca Dumnezeu să fie într-un loc, ca Dumnezeu să ne vorbească într-un fel. Avem propriile noastre așteptări, propria noastră regie, propriile noastre moduri de a ne închipui cum Dumnezeu trebuie să vină, cum Dumnezeu trebuie să facă și Dumnezeu este în simplitate. Vă aduceți aminte de istoria în care împăratul David, fiind în Țiglag, s-a dus împreună cu filistenii să lupte împotriva poporului său. Filistenii nu l-au primit. Și când s-a întors, știți ce a găsit în locul în care era familia lui? A găsit că familia nu mai era, a fost luată, a fost dusă în robie de către amoniți. Și în momentul acela stă și se roagă lui Dumnezeu și spune, Doamne, să plec, să mă duc să-i urmăresc. Și Dumnezeu spune, du-te și urmărește că vei avea izbândă. Și vreau să vă întreb un lucru, cum i-a vorbit Dumnezeu? Știe cineva? Mergând aproape 2 zile și negăsind nimic, la un moment dat în pustiu au găsit o mogâldeață de om, un copil care era pe moarte, un băiat care era bolnav și când s-a uitat la el, a coborât de pe calul lui
și s-a apropiat de acest băiat. Îmi închipui reacția celor care erau împreună cu David. Noi nu avem timp de așa ceva. Noi trebuie să mergem să ne recuperăm soția, să ne recuperăm copiii care sunt în robie. Dar David, cu inima lui cea bună, s-a oprit lângă acel băiat egiptean. I-a dat niște curmale, i-a dat niște apă, l-a întremat. Și ce avea să-i spună acel băiat? Eu știu unde este oastea pe care o urmăriți, pentru că stăpânul meu este unul dintre aceia care au venit și v-au jefuit și m-a lăsat să mor aici pentru că nu mai sunt folositor. Unde este Dumnezeu? În simplu fapt de viață, în bunătate, în acea pâine care se întinde către aproapele tău și care Dumnezeu ți-o dă ție. Nu-L căutați pe Dumnezeu în locuri unde nu poate fi găsit, căci Dumnezeu este cu noi în fiecare zi și Dumnezeul nostru umblă cu acela care vrea să umble cu El. Lăudat să fie El în veci. Amin. Iubiții Domnului, ce avea să-i spună Domnul Iisus Hristos când a intrat în dialog cu femeia? Ce are să ne spună Dumnezeu în această seară? Un Dumnezeu care se apropie de noi și în lucrurile simple ale vieții, în scaunul acesta pe care stai în această piață, în lucrurile mărunte ale vieții, Dumnezeu vrea să vorbească cu noi. Iată, Dumnezeu a venit la Baia Mare, Dumnezeu este prezent prin oamenii aceștia care s-au ridicat, care au venit și au traversat oceanul ca să fie împreună cu noi. Și în această seară Dumnezeu prezent aici vrea să înceapă un dialog cu tine, să stea de vorbă cu tine în această seară și să spună câteva lucruri simple. Ce ar vrea să ne spună Dumnezeu? Dacă am avea urechi de auzit, dacă am avea ochi de văzut, minte să înțelegem, ce ne-ar spune Dumnezeu în această seară? Nimic mai mult decât i-a spus și acestei femei. Primul lucru știți care este? Dumnezeul nostru este un Dumnezeu care este neînțeles și necunoscut de către oameni în ceea ce este El. I-a zis, dă-mi să beau. Și a zis, cum tu, iudeu, înceri mie, femeie samariteană, să bei? Păi desigur că dacă ești iudeu, nu mai ai sete. Dacă ești iudeu, nu-ți mai este foame. Dacă ești iudeu, nu mai ești om. Asta nu mai se întâmplă. I-a zis, cum tu îmi ceri mie să beau? Și atunci Domnul Iisus Hristos a vrut să-i spună ceea ce ar dori să spună întregii acestei țări. Marea problemă a noastră, iubiții Domnului, marea problemă de a nu avea ceea ce înseamnă cu adevărat viața, bucuria aceasta, marea problemă noastră este că nu cunoaștem ce are Dumnezeu de oferit. Dar ce are Dumnezeu de oferit? S-a uitat Domnul Iisus Hristos la această femeie și a zis, dacă ai fi știut cine este acela care stă de vorbă cu tine, cel ce îți zice, dă-mi să beau, tu însăți ai fi cerut să bei din apa pe care o pot să ți-o dau. O apă care bând cineva din ea nu mai însetează, o apă care se preschimbă într-un izvor în care țâșnește în viața veșnică. Stau de vorbă cu oamenii și le spun, aveți nevoie de Dumnezeu, la care îi spun, poftim? Deci de cum? Dar religia este pentru oamenii care nu sunt, n-au nimic de a face cu ei. Sunt niște, cine are astăzi nevoie de... Nu. E pentru cei care nu le-a reușit viața. Degeaba stau de vorbă cu ei și le spun lucrul acesta. Că dacă în viața aceasta n-aș fi făcut nimic, aș fi zis. Eu le spun, 8 ani de zile am fost avocat. 8 ani de zile. Și le-am spus, eu am nevoie de Dumnezeu. Și nu pentru că nu mi-a ieșit viața, ci pentru că mi-este frică să-mi iasă viața fără de El, la cârmă. Oamenii cei mai mulți astăzi au impresia că Dumnezeu vine să le ia. Nu fuma, nu mai bea, nu mai fă lucrul acesta. Și cei mai mulți dintre oameni se uită la ceea ce le este lor drag și spun, nu mă pot întoarce la Dumnezeu. Eu nu mă pot pocăi. Eu nu pot să fiu un om credincios. Pentru că eu vreau să beau, eu vreau să fumez, eu vreau să fac lucrurile acestea în continuare. Și toată viața noastră nu este nimic altceva decât o mărunțire a tot ceea ce înseamnă Dumnezeu din cer. Iubiții Domnului, mai presus de toate să înțeleagă orice om în această seară, Domnul Dumnezeu, Domnul Iisus Hristos a venit să schimbe inima noastră, a venit să pună în lăuntru nostru apa vie. Apa vie pe care El o dă. Și aceasta este destul de greu de înțeles. Ce înseamnă apă vie? Mâna sus, câți dintre noastre vă simțiți obosiți? Mâna sus. Haideți, fiți cinstiți. Sunteți obosiți. Restul sunteți odihniți. Numai bun de muncă. Slavă Domnului. Câți dintre dumneavoastră ați avut parte în viață măcar de o dezamăgire? Mâna sus. Haideți, înviorați-vă și noastră. Ați fost dezamăgiți. Oameni buni, n-aveți de la o vreme un sentiment al zădărniciei că orice am face pe acest pământ, parcă n-ajungem la un liman?
Câți dintre noi să traversați sentimentul ăsta de zădărnicie? Parcă cu cât înmulțesc eu eforturile în viața aceasta, parcă mai departe este fericirea de mine. Femeia aceasta n-a făcut decât ceea ce înseamnă viața. Te trezești, te ridici, te duci, gătești, schimbi, faci curățenie, te duci în stânga, în dreapta, te duci la fântână, aduci apă. Toată viața aceasta nu-i nimic altceva decât un set de reguli obositoare. De multe ori stai și te întrebi, de ce m-aș mai ridica din pat? De ce aș mai trăi într-o nouă zi? De ce ar mai trebui să mai fac lucrul acesta? Pentru că am obosit. Iubiții Domnului, viața aceasta nu se câștigă cu mâinile. Viața aceasta nu se câștigă cu picioarele. Viața aceasta nu se câștigă cu diploma. Viața aceasta se câștigă cu sufletul. Puterea care ne împinge înainte, puterea de care are nevoie orice om ca să poată păși înainte, nu-i puterea mușchilor, nu-i puterea, dacă vreți, a lucrurilor pământești, nu-i puterea unei profesii. Cunosc oameni care au profesii excepționale. Am intrat în case a unor oameni elevați, am intrat în case de intelectuali, am intrat în case de oameni care sunt bine situați financiar. Aceeași tristețe, aceeași apăsare, aceeași stare de neîmplinire, aceeași stare de nemulțumire, aceeași supărări, aceeași nervi, aceeași mânie. De ce? Pentru că Dumnezeu ne spune în această seară, n-ați înțeles cine sunt eu. Eu am venit mai presus de toate să dau inimii tale puterea să se schimbe. Să dau sufletului tău nădejde să meargă înainte. Lumea aceasta nu se biruie în planul material. Sufletul e comoara. Sufletul e acela care ne dă putere să mergem înainte. Cine și-a uitat sufletul nu va avea parte niciodată de fericire pe pământul acesta. Dumnezeu a zis, am venit să pun în voi acea putere care să facă să mergeți înainte. Apa vie, știți care este apa vie? Iubiții Domnului, de atâtea ori m-am simțit, ca și dumneavoastră, derutat în viață. Nu am să uit că m-am trezit într-o dimineață, eram atât de ostenit, atât de derutat, atât de dezamăgit și cu greu m-am îmbrăcat și m-am dus la locul de muncă. Dar acum la locul de muncă unde eu lucrez, printre altele, e un orfelinat pentru copii. Și acolo, la un moment dat, intrând în curte, am găsit un copilaș de 4 anișori, stătea în mijlocul curții plângând. Și plângea, știți cum plâng copiii de 4 ani? Nu există să nu-i auzi. Și m-am dus lângă el și i-am zis, de ce plângi? La care el se uită la mine și spune, tu știi să legi șireturi? Și am zis, dar știu să leg șireturi. Leagă-mi, le zice. Stătea plângând pentru că nu ieșeau șireturile să fie legate. I-am legat șireturile și plin de bucurie a plecat de acolo. Și când m-am dus și m-am așezat pe scaun, știți ce am spus brusc? Mi-am ridicat privirea în sus și am spus, Părinte Ceresc, tu știi să legi șireturi? Când simt viața, Doamne Dumnezeul meu, ca un nod pe care nu mai pot să-l desfac. Pentru că ceea ce dă biruința asupra lumii este credința noastră în Dumnezeu. Spunea cineva, aruncă-ți sufletul înainte și trupul va veni după el. În viața aceasta avem nevoie de apă vie. Apa vie înseamnă să trăiești pentru ceva mai mult decât ceea ce se vede. Spune sufletului tău în această seară, tu ai nevoie de Dumnezeu. Spune sufletului tău în această seară, tu ai nevoie de credință. Dă-ne, Doamne, apa vie care să ne dea putere să ne ridicăm din pat. Dă-ne acea dragoste care nu piere, Doamne. Dă-ne acea putere de a merge înainte când toate lucrurile s-au oprit în viață. Câți dintre dumneavoastră au nevoie de această apă vie? Glorie lui Dumnezeu, glorie lui Dumnezeu. Cât de greu este, am obosit de multe ori să tot car apă. Am tot obosit să, cu mâinile mele să-mi construiesc viața. Eu în această seară mă predau lui Dumnezeu și spun, Doamne, nu mai vreau să lupt cu puterile mele. Doamne, te rog să mă binecuvântezi Tu în viața aceasta. Câți dintre voi n-ați cărat apă până ați obosit? Spuneți. Câți dintre voi n-ați robotit de dimineață până seară în speranța unei schimbări care n-a venit? În această seară știți ce spune Domnul? Lasă-mă pe mine să fiu acela care să fac în tine o schimbare și să pun în tine un izvor de apă vie. Binecuvântat să fie Domnul! Binecuvântat să fie Domnul! Binecuvântat să fie Domnul! Nu știm ce are Dumnezeu de oferit. O viață întreagă am crezut că Dumnezeu vine la mine să-mi ia. Și Dumnezeu a venit să-mi dea. Și cel mai important lucru este că Dumnezeu a dat putere sufletului meu să meargă înainte. Iubiții Domnului, în atâtea împrejurări ale vieții m-am văzut bătut. Poate că unul cel mai rușinos lucru al vieții mele, știți care a fost? V-am spus că am fost avocat.
Și când mi-am cumpărat eu prima casă, știți ce s-a întâmplat? M-a păcălit. Deci eu, avocat, cu actele în mână, am fost păcălit de cineva care mi-a vândut o casă ce mai vânduse și altuia. Ați priceput? Știți de ce? Ca și avocatul să învețe că fără Dumnezeu nu se poate. Și doctorul să învețe că fără Dumnezeu nu se poate. Și orice om să învețe pe pământul acesta că fără Dumnezeu nu se poate. Și viața nu-ți iese. Un al doilea lucru pe care Dumnezeu ar vrea să ne-l spună, în afară de faptul că nu știm ce oferă. Noi avem impresia că Dumnezeu vine să ne ia. Nu, Dumnezeu vine să ne dea un suflet care să trăiască pentru El și să aducă la viață sufletul nostru. În al doilea rând, iubiții Domnului, știți ce vrea Dumnezeu să ne spună în această seară? Un lucru care aș dori ca Dumnezeu să ne binecuvânteze, să-L putem împlini. Îi spune Domnul Iisus Hristos, vreau să-ți dau apă vie. Și femeia ce răspunde? Mai sunteți aici? Zice, vreau și eu apa asta vie. Dar de ce? Să nu mai îmi fie sete și să nu mă mai trezesc, să nu mă mai duc la fântână să iau apă. Orice ar fi, iubiții Domnului, tot ce ține de Dumnezeu, noi legăm de pământul ăsta. De ce vrei, femeia, apă vie? Păi ca să nu mai fac drumuri până la fântână și înapoi. De ce îl vrei pe Dumnezeu? Să scap de examenul ăsta acum de bacalaureat, după aia văd eu cum mai fac. De ce îl vrem pe Dumnezeu? Îl vrem pe Dumnezeu pentru că am vrea să ne rezolve problemele din viață. S-a uitat Iisus Hristos spre femeia aceasta și a zis, la un moment dat n-a mai continuat acest dialog în sensul acesta. De ce? Pentru că Dumnezeu știe ce știm și noi. Că orice om are nevoie de Dumnezeu până trece necazul. Sunt mulți oameni, am auzit multe rugăciuni. Au zis, pastore, de mă vindecă Dumnezeu să vezi după aceea ce credincios sunt eu. Și i-am spus, exact cum ești acum, o să fii și atunci. Mare este Dumnezeu care are milă de noi, lăudat să fie numele Lui. Dar nu necazul te face să te schimbi, nu durerea te face să te schimbi, niciodată. Atunci îl cauți pe Dumnezeu pentru că n-ai încotro. S-a uitat Iisus Hristos la această femeie și a înțeles că n-a înțeles, corect? Ce a înțeles Domnul Iisus? Că n-a înțeles. Dă-mi această apă vie. Ce apă vie? Nu mai car găleata, stau și eu, nu mai mi-este sete. Foarte bine. Că noi totul traducem pe pământul acesta în termen material. Și atunci ce a zis Domnul Iisus Hristos? Fiți atenți. Ăsta e lucru pe care vreau să vi-l spun în mod deosebit. S-a uitat Domnul Iisus Hristos și a zis, du-te și cheamă-ți bărbatul. Ce a zis femeia? N-am. Bine a zis el că, bine ai răspuns, că și bărbatul pe care l-ai acum nu ți este bărbat. Și acum, iubiții Domnului, vreau să vă spun lucru cel mai important. Știți ce se întâmplă în momentul în care noi legăm toate lucrurile care țin de credință numai la planul acesta material? Mi-a scris mie o tânără, nu spun de unde, că suntem în direct, supărată foc. Zice, pastore, să te rogi pentru mine că eu, zice, nu mai cred în Dumnezeu. Zice, am o dezamăgire extraordinară și m-am așteptat să se întâmple lucruri foarte mari. Și am zis, dar ce s-a întâmplat cu tine? Zice, am avut și eu un vis în viață. Mi-am dorit să-mi fac nunta într-un castel. Și am închiriat un castel. Și l-am rugat pe Dumnezeu și am zis să nu plouă în ziua aceea când am închiriat eu castelul, că altfel mi ruinez nunta. Și zice, pastorul, exact în ziua aceea a plouat când a plouat tot anul. Nu există, zice Domnule Dumnezeu. M-am uitat la ea și am zis, Doamne, ai milă de noi. De cele mai multe ori Dumnezeul nostru este Dumnezeul imediatului. Să-mi rezolve Dumnezeu cu serviciu, să-mi rezolve Dumnezeu cu pâinea, să-mi rezolve Dumnezeu lucrurile acestea imediate ale vieții. Ăsta e Dumnezeul la care noi ne raportăm. Și când se uită Hristos la noi, vede în dialogul acesta neputința noastră de a înțelege ce vrea El să facă cu noi. Și atunci schimbă dialogul. Și iată ce spune în această seară Duhul Sfânt. Ce spune în această seară Duhul Sfânt. Zice, du-te și cheamă bărbatul. N-am. 5 ai avut și ăsta care l-ai acum nu ți iese. Se uită Dumnezeu în ochii tăi și spune în felul următor. Bagă bine de seamă că există un Dumnezeu care ne va chema la judecată într-o zi. Nu-i totul pământul acesta. Nu-i totul să-ți iasă viața pe pământul acesta. Nu-i totul pe pământul acesta să ai o pâine. Va veni un ceas, prieteni, când Dumnezeu ne va chema la judecată. Va veni un ceas când vom sta înaintea lui Dumnezeu și Dumnezeu va scoate la lumină gândurile noastre, cuvintele noastre, faptele noastre. Iubiții Domnului, nu se termină pământul aici. Sufletul și Duhul merg la Dumnezeu și vom sta în fața lui Dumnezeu în eternitate și vom fi judecați pentru ceea ce a fost bine și rău în viața noastră. Nu vă lăsați amăgiți crezând că Dumnezeul nostru e un Dumnezeu care se lucreze numai aici și acum. Este un Dumnezeu al veșniciei.
A trezit-o pe femeie, pentru că i-a pus în față faptele pe care ar fi vrut să nu le știe nimeni. Faptele pentru care a venit pe ascuns la fântână. Faptele pe care n-am vrea să le știe nimeni. În această seară Dumnezeu e prezent aici, în Baia Mare, pentru că Dumnezeul nostru vrea să spun un lucru. Nu te mai gândi doar la lucrurile pământului. Gândește-te la lucrurile cerești, la lucrurile de sus și adu-ți aminte că într-o zi vom da cu toții socoteală de binele sau răul pe care l-am făcut și spune în această seară împreună cu mine: iartă-mi, Doamne, păcatele. Spuneți împreună cu mine: iartă-mi, Doamne, greșelile, iartă-mi, Doamne, Dumnezeul meu, alunecările, iartă-mi, Doamne, neputințele, iartă-mi, Doamne, deciziile greșite. Dumnezeu din cer ne trezește în momentul în care ne pune sub ochii noștri lucrurile slabe ale vieții noastre. De cele mai multe ori credem că suntem îndreptățiți să avem o viață bună. Dumnezeu este dator să lucreze în viața noastră. Dumnezeu este dator să ne dea nouă ce ne dorește sufletul, iar noi nu avem nicio responsabilitate pentru sufletul nostru. Va veni ceasul și ziua când vom vedea că lucrurile nu sunt așa. Și până n-a ajuns ceasul acela, să spunem în această seară: Doamne, ajută-ne și iartă-ne. Amin. Vreau să închei în această seară spunându-vă ultimul lucru. Iisus Hristos este în Baia Mare pentru că Baia Mare are nevoie de Dumnezeu. Iisus Hristos este lângă tine, femeie și bărbatule, pentru că tu ai nevoie de Dumnezeu. El a venit nu pentru meritul tău, n-a venit pentru binele pe care îl faci, ci Dumnezeu a venit chiar dacă sufletul nostru nu-i cum trebuie. Și a venit să ne spună în această seară cel mai frumos lucru pe care ar putea să-l spună cineva vreodată. Un lucru pe care atât de mult m-am chinuit eu să-l aflu, dar nu poate fi decât primit de Dumnezeu. Cerul acesta care este așternutul picioarelor lui într-o zi s-a deschis și de aici, din cerul acesta, a venit la noi pe pământ Fiul Său, Iisus Hristos. Și a venit Fiul Său pe acest pământ să ne spună cel mai important lucru al vieții noastre: am venit să vorbesc sufletelor voastre, am venit să vă dau ceea ce nu există mai de preț pe pământul acesta. Nu aurul, nu argintul, nu pietrele prețioase, ci credința este puterea care mișcă munți. Credința este cheia fericirii noastre. Credința este aceea care schimbă Baia Mare. Credința va schimba viața ta, femeie. Credința va schimba casa ta. Credința este aceea care cheză și a fericirii. Această apă vie care se mișcă înăuntru, fie că e prin cuvântul lui Dumnezeu, fie că e prin Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, credința este aceea care mișcă viața noastră. Tu ai nevoie în această seară de un singur răspuns. Roagă-te lui Dumnezeu. N-ai nevoie de o altă culoare a pașaportului. N-ai nevoie să treci într-o altă țară. Dumnezeu din piatră seacă scoate Dumnezeu pentru fiecare dintre noi ceea ce avem nevoie. Biblia spune: dar ceea ce aduce credința asupra biruința asupra lumii este credința noastră în Iisus Hristos. Avem nevoie de credință. S-a uitat Iisus Hristos și a zis: tu ai nevoie de credință. Tu ai nevoie de credință. Tu ai nevoie de credință. Eu am nevoie de credință. Am obosit, mă dor mâinile și picioarele. Toată viața m-am chinuit să-mi fie bine și nu pot. Zadarnic este tot efortul meu. Și în această seară spun: dă sufletului meu, Doamne, credință. Și dacă acest cuvânt e și pentru tine, și tu ridică mâna spre cer: dă-mi, Doamne, credință. Dă-mi, Doamne, credință. Și ridică mâna să o vadă Dumnezeu. Ridică-o sus, ridică-o înalt și spune: dă-mi, Doamne, credință. Recunosc că nu pot fără de credință. Dar prin credință voi fi biruitor în lumea aceasta. Credință să aduci în Baia Mare. Credință să aduci în sufletul meu. Credință să aduci, Doamne, în casa mea. Credință. Am nevoie de credință. Am nevoie să cred cu tot sufletul meu. Se uită Dumnezeu și spune: tu ai nevoie de adevăr. Tu ai nevoie de adevăr. Ne-am legat sufletul prea mult de pământul acesta. Un Dumnezeu pe care l-am mărunțit după ambițiile și dorințele noastre. Și Dumnezeu în această seară se uită în adâncul sufletului meu și spune: tu ai nevoie de adevărul care te eliberează. Avem nevoie să mărturisim lui Dumnezeu că da, și noi nu suntem mai buni decât femeia aceasta. Ea are greșelile ei, tu le ai pe ale tale, eu le am pe ale mele. Și în această seară, când Duhul Sfânt se uită în inima mea, eu recunosc și spun: da, Doamne, am nevoie de adevărul tău. Tu nu ești așa de bun pe cum cred alții că ești. Eu nu sunt așa de bun pe cât cred alții că sunt. Sunt un om cu slăbiciuni. Ești un om cu slăbiciuni. Se uită Dumnezeu în adâncul sufletului tău și spune un singur lucru: lasă adevărul meu să-și facă lucrarea. Știți unde a câștigat femeia dragostea lui Dumnezeu? Atunci când a zis: n-am bărbat. Știți unde a câștigat femeia aceasta dragostea lui Dumnezeu? Când a zis: recunosc, Doamne Dumnezeule,
că nu pot să stau în fața Ta și să Te mint. Recunosc, Doamne, că am lucruri care mi-e greu cu ele, mi-e rușine de ele. Cel rău să se lase de rău. Să se lase de rău. Și să spunem în această seară, câți dintre noi în această seară putem spune: am nevoie, Doamne Dumnezeule, să mă ierți. Lasă adevărul Tău să-și facă lucrarea. Știți care e cel mai mare curaj în viață? Cel mai mare curaj în viață este să spui înaintea lui Dumnezeu: recunosc că nu sunt om bun. Cel mai mare curaj. Nu cunosc curaj mai mare pe pământul acesta. Nu este să escaladezi Everestul. Curajul cel mai mare nu este să mergi cu 200 de cai putere. Curajul cel mai mare nu este să faci cine știe ce lucruri nebunești. Cel mai mare curaj este să te uiți, să spui: recunosc, Doamne, că nu sunt un om bun și că am nevoie, Doamne, în această seară de iertare. Câți dintre noi în această seară au nevoie de iertare? Câți dintre noi au nevoie de iertare? Tu nu te uita în stânga și în dreapta. Aici este Cel care te caută, Iisus Hristos. Și eu spun în această seară: Doamne, nu sunt așa cum ar trebui. Mă sperie lucrul ăsta în bisericile noastre. Deseori am stat de vorbă cu oamenii și pot să spun lucrul care îl simt, pot să-l spun din toată inima. Primiți lucrul ăsta. Văd în fiecare moment nedesăvârșirea noastră, slăbiciunile noastre. Dar când este vorba să ne rugăm, să ne prăbușim la picioarele lui Dumnezeu, suntem drepți ca brazii. E parcă despre alții a fi vorba și nu despre noi. Iată ce spun eu în această seară: mă prăbușesc înaintea adevărului Tău și recunosc că numai Tu mă poți face bun, că am nevoie de iertare. Nu unu, nu doi, nu cinci, de atâtea ori ți-am greșit. Câți dintre noi se pot să spună în această seară că nu odată, nu de două ori, nu de cinci ori, de nu ori ai dezamăgit pe Dumnezeu și te-ai dezamăgit pe tine însuți, pe tine însuți. Ajută-ne, Doamne, și ne iartă în această seară. Ne iartă în această seară. Și vine Domnul Iisus Hristos și spune în ultimul rând: femeie, zice El, a venit ceasul. Cel mai greu lucru pe acest pământ este să-ți cunoști ceasul. A venit ceasul când adevărații închinători se vor închina lui Dumnezeu în duh și în adevăr. Tu simți secunda asta cum s-a oprit pentru tine. Tu simți cum s-a oprit în acest moment ceasul pentru tine, aici în piață. Tu simți că acum, în momentul acesta, Dumnezeu din cer a oprit ceasul să bată pentru tine. Asta ți-ar spune Dumnezeu: nu mai e timp. Asta ți-ar spune Dumnezeu și asta ți spune Dumnezeu în această seară: nu mai e timp. Simt că nu mai am timp. Simt că timpul potrivit să fac o schimbare aici, în această seară. Ce faci, femeie? Alerg, plec, strig, mă duc, am lăsat tot cu ce am venit. Mi-am uitat găleata, mi-am uitat viața, mi-am uitat toate aceste lucruri și plec să dau de știre tuturor că m-am întâlnit cu cineva pe care l-am așteptat o viață întreagă. Gata, s-a terminat. S-a terminat. Și vă invit în această seară, dragii mei, la un lucru. Priviți-mă în ochi. Am auzit argumentul ăsta în tot lungul și latul României. Părinții noștri, părinții noștri, părinții noștri. Și oamenii zilelor noastre tot vorbesc: părinții noștri, țara noastră. Și Domnul Dumnezeu, Domnul Iisus Hristos zice așa: nu părinții tăi, nu tatăl tău și mama ta, ci Tatăl din ceruri trebuie să te preocupe pe tine. Nu se uită la părinții noștri, nu se uită la istorii, nu se uită la tradiții, nu se uită la datini, ci El zice: pe Tatăl din ceruri trebuie să-L ai. Pe El trebuie să-L respecti. Tu trebuie să ai o relație cu El. Știți ce spune Domnul Dumnezeu? N-a zis: mergi la biserica de pe strada X. N-a zis: mergi la biserica de pe strada Y. Nu te du în stânga sau în dreapta, ci du-te să ai o relație de închinare cu Dumnezeu. Tu trebuie să intri într-o relație de închinare cu Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! Mi-am adus aminte de o familie de credincioși. Au venit într-o localitate undeva în sudul țării, într-un sat. Oameni credincioși. Și știi ce au spus oamenii aceștia? Vrem ca tot acest sat, Doamne, să fie un sat cu oameni credincioși. Lucrează Tu, Doamne, ca ei să se schimbe. Și s-au uitat de jur împrejur și au zis: ce lipsește satului acestuia? Și au observat că nu era apă. Mergeau la 2 km ca să aducă apă. Și la un moment dat ei au zis:
haide să ne strângem. Au venit sătenii și au zis, vreau să vă spunem un lucru, au zis ei. Noi credem în Dumnezeu cel viu. Noi credem într-un Dumnezeu care atunci când te rogi, El ascultă. Iată credința adevărată, iată biserica plăcută lui Dumnezeu, cel ce se roagă și primește răspuns. Iată ce vrea Dumnezeu de la noi, alminteri, indiferent de adjectivul nostru, cu sau fără cruci. Nu-i mai bun scaunul ăsta decât altul. Numai părerea noastră e mai bună. Și au zis, vrem să ne rugăm lui Dumnezeu ca să înțelegeți, au zis ei, că noi avem un Dumnezeu viu. Și a zis, uite ce facem. Ne rugăm lui Dumnezeu și noi o să săpăm un puț și Dumnezeu va da apă aici, în acest sat, ca să nu mai trebuiască să mergeți 2 km să aduceți apă. Și au început să sape. Cu credința că Dumnezeu dă apă, cu dorința de a demonstra tuturor că Dumnezeul nostru nu e un Dumnezeu care îl pui pe perete și stă cu minte, ci este un Dumnezeu viu care lucrează într-o relație vie cu omul. După ce au săpat vreo 20 de metri, n-au dat de apă. Mai săpat încă vreo 10 metri, n-au dat de apă. Și au zis, bă, ne-am pripit. Mai bine nu vorbeam. Și-au pus capul în jos, cu rușine, și au zis, bă, mai bine nu vorbeam. Dar, așa cum se întâmplă cu harul lui Dumnezeu, care nu poate fi niciodată în mâna omului, părinții aceștia aveau o copilă, o fetiță. Dimineața când pleca spre școală, îngenunchea lângă păducul ei, se ruga lui Dumnezeu, scria un bilețel, împăturea bilețelul, se ducea și l-arunca în puțul acela care era săpat. În fiecare zi, timp de 2 săptămâni, în a doua săptămână spre sfârșit, după ce arunca bilețelul, a văzut că acolo o fântână gâlgâia un izvor. Și a început să strige, mamă, tată, e apă! Mamă, tată, e un izvor! A venit mama și a zis, da, cum s-a întâmplat? Cum? Ce-ai făcut? Și n-a făcut nimic. Numai eu zice, dimineață de dimineață m-am rugat lui Dumnezeu, i-am scris bilețelul și l-am aruncat în fântână. Și mama și a zis, și bun, și ce-ai scris tu în bilețelul acela? Aha, zice ea, 2 vorbe. Mi-e sete, Doamne. Că Dumnezeu n-are nevoie de mai mult decât de această sinceritate a inimii noastre, de acest strigăt care să pornească din inimă. Dumnezeu vrea să ai o relație cu El, să stai de vorbă. Dumnezeu vrea să-ți fie tată. Dumnezeu vrea să-ți fie părinte. Dumnezeu vrea în această seară să spună, vreau să stau de vorbă cu tine. Vreau ca noi doi să fim împreună pentru totdeauna. Cine îl vrea pe acest tată? Cine îl vrea pe acest tată? Cine îl vrea pe el ca tată într-o relație de închinare? O, Doamne! Te rugăm frumos să ne binecuvântezi. Înțelegeți ceas. L-a oprit Dumnezeu pentru tine. L-a oprit Dumnezeu pentru mine. Și Dumnezeu îmi spune în această seară 3 lucruri simple, stând de vorbă cu mine. 3 lucruri pe care ar vrea să le porți în inima ta pentru totdeauna. Înțelegeți pentru ce am venit. Înțelegeți ce am de oferit. N-am venit să nenorocesc viața cuiva. Am venit să îmbogățesc viața cuiva prin credință. 2. Primește adevărul care te va face slobod. Că alminter vei rămâne legat de un Dumnezeu al pământului. El spune, privește în inima ta și adevărul acesta lasă-l ca în această seară să-ți spună cât și cum ești tu și eu. Și în al treilea rând, înțelege ceasul. Acum aici, în această seară, Dumnezeu vrea să intre într-o relație cu El. Vă pun o simplă întrebare. E cineva care în această seară, în ceasul acesta, ar vrea să-i spună, Doamne, eu vreau din această seară să încep o relație cu Tine, Doamne. Să fiu un închinător în duc și în adevăr. Să fiu un om care să vorbesc cu Tine. Să fiu un om care să mă întorc la Tine. Să fiu un om care din această seară cu Tine să stau de vorbă. În permanență. Să nu te mai las niciodată. Lăudat să fie Domnul. Haideți să ne ridicăm. Aș vrea pentru dumneavoastră, pentru cei prezenți, aș vrea să ne rugăm împreună. Poate că te-ai blocat undeva, poate că ai obosit în așa fel încât nici nu mai poți să te miști. Poate că dezamăgirea este atât de mare și amărăciunea că nu mai poți face un pas. În această seară sunt aici, lângă tine, să mă rog. Mie cel mai bine mi-este rugăciunea, cum mai bine decât vorbit. Și dacă în această seară simți că pe undeva te-ai blocat cu Dumnezeu, dacă simți că pe undeva în sufletul tău nu mai merg lucrurile cum ar trebui să meargă, tu în această seară
spune lui Dumnezeu așa: vreau, Doamne Dumnezeule, să încep o relație cu Tine, să stau de vorbă cu Tine, să vorbesc cu Tine, să mă rog Ție, să citesc Scriptura, să-Ți vorbesc și să-mi vorbești, să mă închin, să mă bucur, să pot plânge, să-mi simt sufletul, Doamne, să simt prezența Ta. Dacă în această seară, și aceasta este rugăciunea Ta, dacă în această seară ai nevoie de acest Dumnezeu care să deblocheze sufletul tău și să te ierte de greșelile pe care le-ai făcut și dincolo de care El tace și El s-a depărtat, să stai cu o mână ridicată. Să stai cu o mână ridicată. Să stai cu o mână ridicată. Închide ochii, închide ochii, închide ochii, închide ochii. Vrem, Doamne Dumnezeul nostru, să ne închinăm Ție. Mai presus de toate, Te vrem pe Tine, Doamne. Mai mult decât vrem pietre, mai mult decât vrem, Doamne, o etichetă, Te vrem pe Tine, Doamne. Te vrem pe Tine în casa noastră, Te vrem pe Tine în viața noastră și vrem să fim ai Tăi pentru totdeauna. Dacă asculți de Dumnezeu, ești binecuvântat de El, omule, aici, pe acest pământ. Crucea Lui de la Calvar răspundește milă, har și iertare de oricui, oricând. Cel care s-a dat pe Sine ca să moară pentru Tine e Iisus Hristos din Nazaret. Astăzi la Lui iubire îți oferă mântuire, omule, ce asculți, fii înțelept. Lumea de-ar fi a Ta, ce folos Tu ai avea dacă sufletul pierdut ți-ar fi? Viața trece ca un vis, Te-ai gândit la paradis sau la iadul veșnic din abis? Cel care s-a dat pe Sine ca să moară pentru Tine e Iisus Hristos din Nazaret. Astăzi la Lui iubire îți oferă mântuire, omule, ce asculți, fii înțelept. Într-o zi și eu am spus, Te urmez, Doamne Iisus, viața de atunci El mi-a schimbat. De Iisus nu mă despart, El îmi este cel mai drag, în poarta cerului mă așteaptă în prag. Cântați cu noi! Cel care s-a dat pe Sine ca să moară pentru Tine e Iisus Hristos din Nazaret. Astăzi în al Lui iubire îți oferă mântuire, omule, ce asculți, fii înțelept. În 1977, la marginea Sibiului, în râul Seviș, noaptea la 12, am încheiat legământul cu Iisus Hristos, că mi-ar dea lumea întreagă, n-aș schimba această viață pe care mi-a dat-o Hristos în dar. Cel care s-a dat pe Sine ca să moară pentru Tine e Iisus Hristos din Nazaret. Astăzi în al Lui iubire îți oferă mântuire, omule, ce asculți, fii înțelept. Cel care s-a dat pe Sine ca să moară pentru Tine e Iisus Hristos din Nazaret. Astăzi în al Lui iubire îți oferă mântuire, omule, ce asculți, fii înțelept. Astăzi în al Lui iubire îți oferă mântuire, omule, ce asculți, fii înțelept. Aceasta te ajută Dumnezeu. Mai este loc în cer și pentru Tine. Mai este loc în cer pentru oricine. Mai este loc pentru întreg pământul. Mai este loc, mai este loc.